Mort? Ai, muntii tăi, bravo. Team wipe. Team wipe! Băga mi-aș pixul. Dar cum dai, mă, mii? De pe Ce? de pe, băga mi-aș. Nici acum n-am văzut. Cum adică, tu nu știai de pe ce apeși ca să ne învii, mă? Nu, să dau mili, bă. Ah. Da, de pe E, bă, dai de le rup, îi rup. Tot apăsam pe Q, ca prost. Eu ți-am zis de pe E de mulți ani de zile. Și las, Ți-am zis de mulți ani de zile, Mihai. secrete. Da, poți să pui pe ce vrei tu, Mihai. Nu umblu setări, că le stric. No, haideți la cortul verde ca să spargem gruaze. Bă, cortul verde a zis, la cortul să-i sparge pe ăștia, ce dracu mai discutați? Încă au gloanțe. La cortul verde. Ia cum moare ăla. Tu cine tragi, mă? Acolo, că e unul acolo sus, care este la pândă. Și-l urăsc. Daci, știi? Coboară. O coborât. Nu vedem morții lui. Vrei să vedem pe el? Da, nu. Uite aici. Player. Hai mă, sniperele, lasă sniperul, haideți la player. Mă-ți face kill-uri, mă. Wow, ce armă frumoasă am găsit. Este dedicată pentru mine. Bă, player aici! Da. E down? Mai e unul. Mai e? Gata, e down? Dar serie ăsta. Mort? Team wipe. Nu, încă mai e mortul ăsta. Na, Eu dă-te dracu. L-am omorât, eliminated. Mamă, ce le-am făcut aici? 5 kill-uri am, ești prost? Bă, sunt zeu, frate, nu știu, sunt zeu, mă simt zeu. Ai, e bine de tot. Unde? Hai, mergi, du-te. I-am dat sniper, i-am dat orbire, du-te. Unde pula mea, mă, mânca mea curul. Și că e namic aici. Bă, tu ești convex. Aici, frate. M-a luat altul cu sniperul. Ué, învie, mă. Hai că vine. Mike, tu ce faci, Mike? Mike? Îți dă cu sniperul la curulet? Bine, fraz. Most wanted aici. Ești most wanted? Ești cu most wanted. Bă, trage undeva. Acolo, de sus. Da, sniper. Uite! Stai. Mai depune. Ce mai speriat, du-te, dragi. Unde? Acolo? Uite! Uite! Uai! În spatele nostru, Mihai! Bă, da unde iară nu-i cu noi ăsta, mă, șobolanul. Ce-o dat-o, mă? Ce-o dat-o, Mihăiț al meu, mâncă-i-aș gura lui. Gură de aur. Mihăiță, gura de aur. Mai de-am dat la unul și l-am omorât. Ăla care te omorât pe tine. Nu a murit! Uite!
I-a dat bani cu pistol, ești prost? M-a luat pe tine. Cam aș pe el să mă cac. Ai murit? De. Uite, da, îl văd, îl văd! Grenadă, mi-a dat grenadă, drept în gură. Altul, de unde? Da, l-am văzut, da, îți varză, deci nu mai pot să-l atac. Stai că vine unde? E acolo, în fața ta. Uite acolo. Da, bă, Munti! Îți înăuntru acolo, muți, în cortul ăsta. Îți toți. Uai, sniper. Bă, dar trebuia să nu vie pe ăsta nu ne-a zis nimica. Bă, de ce nu comunici cu noi? Mânca mei curul de șobolan. Bă, ți-am zis. Nu, zi de mai multe ori. Vezi că suntem concentrați, ai zici de mai multe ori, înviați-mă. Vezi că dă dracu sniperul de acolo de îl ia dracu, să-l iei. Dă-i, bă, o rachetă la ăla. Băi, shit, hai că vine aia. Dă-o dracu, că nu e departe. Au, hijo de puta madre. Au, eu țură, ia n-am glonțe. Uai, ce dă ăsta, bă, cu sniperul lui, bă. Lasă-l ia. Să-l ia, zi. Să-l ia, mă, Sancu. Eu sunt casa asta, voi unde dracu sunteți? Nu Suntem prea despărțiți unii de alții. Mai s-o dus după țigări. Dar s-a dus după țigă, Foarte stă țară și el mere după țigări. da. Ok, am pistol, bă, a doua armă. Shotgun, pe. Da, că mi-a luat și o shotgun. Da, e bun ăsta. Bă, acum în casă. E un Horizon, ăla e bun. Uite, sniper. Uite, lansator de rachete, stai să dau la ăla una. De-o. Tu, gura, mătii de... Tot figurile din cap. Ești tu dracu, deci jeg ordinar ce ești tu cu măta. Unde mergem, băieți? Hai tot veci prin casă. La mine? Da. Da. Sus, cred că. Aud ceva, da. S-au jos la parter. Nu. Nu e nimeni. Poate casa asta arată și l-am văzut eu bine. Ce ești? Poate casa asta arată. Unde? Doi se uită la mine, ești prost? Da, mă? Da. Bine. Bă, dar noi nu avem un UAV, ceva să cumpărăm și noi un UAV. Țineți-mă, mă duc aici. Țineți în spatele. Dracu, să cumpăr UAV. Unde e UAV? Perfect. Am dat. Acum nu e nici dracu, da. Treci prin zonă. Hai, merg mai încolo. Te unul aici pe acoperiș. Trebuie să mergem în area, handicapații mei. Păi știu. Ai unul pe acoperiș aici? Da, dar nu știu cum să urc. Las că i-a trimis o rachete să-l ia dracu. Uși pe aici, bă. Uși pe aici, eu. Bei mir waren es auch nicht mehr. A, l-ai omorât. Bun. Înăuntru aici azi. Ar putea să stea ascuns crabii. Hai cu UAV-ul nu se vedeau. Nu? Nu era nimic. Da, Nu mă pe acoperișul mai aproape, parcă. Dar oricum, Mișu nu prea e. Mihai, încarcă-ți armura.
Da, șeful. Auzi. Uite-l. Uai, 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 uai. Uai, de capul meu! Bă, dar iară... Unde sunteți voi, mă? Păi, ușa. Ai, ăla e afară, mă, e unul singur, trebuie să mă uit la ei. Păi, mamă, ce te costă tot. Nu singur? Da, mă. Vezi că mai e unul stânga. Mai închide ușa acum. Ula asta. Încărcați-vă. Aria, shit. Hai, Da. nu mai putem via. De sus acolo, ia. Lasă-l acolo că moare singur. Ai, dar unde e? Mai e un player. A câștigat pulă. Ăla cred că l-a făcut aia pe ăla. Ai, nu contează, Mihai. Nu contează, dar, na. Bine rău, Mă răbă 2 minute să mă duc să văd ce vrea mai mea să mănânce. bine. Vedeam. Fă un story. Ah. Bă, să ocup timpul cu ceva, că nu neapărat dai lovitura, știi? Da.